În anul 1983, o echipă de oameni de știință foarte credincioși a efectuat o serie de experimente într-o facultate într-o localitate necunoscută. Ei au teorizat că o persoană lipsită de principalele 5 simțuri, incapabilă să primească stimul din lumea exterioară, ar fi capabilă să perceapă prezența lui Dumnezeu. Oamenii de știință credeau că cele 5 simțuri erau doar un obstacol în calea conștientizării conceptului de etern și, prin urmare, prin anularea acestora, un om ar putea intra în legătură cu Dumnezeu. Un bărbat foarte tânăr care pretindea că nu mai are motive să trăiască s-a oferit ca și voluntar. Pentru a-l purifica de toate cele 5 simțuri, oamenii de știință au efectuat o serie de operații complicate. Fiecare conexiune nervosenzorială conectată la creier a fost întreruptă chirurgical, deși subiectul și-a menținut funcțiile musculare. După operație nu putea vedea, auzi, gusta, mirosi și simți nimic. Era lipsit de orice modalitate de a comunica și percepe lumea exterioară. Se afla într-o izolare spirituală completă. Era doar el și gândurile sale. Ceea ce va urma este raportul șefului de echipă. Echipa mea a monitorizat în mod constant subiectul, care, după un timp, a început să genereze propoziții haotice și lipsite de sens despre starea lui mentală. Propoziții pe care nici măcar nu a putut să le audă. După 4 zile, bărbatul susținea că aude șuierături în depărtare, asemănătoare cu niște voci. Colegii mei au considerat că este un simplu efect al psihozei și nu au acordat prea multă atenție celor întâmplate. După alte 2 zile, pacientul, țipând de teamă, a exclamat că poate auzi vocea soției sale care murise cu ani în urmă. Spunea că încearcă să ia legătura cu el. A susținut de asemenea că poate răspunde vocilor și că ele îl pot auzi. Colegii mei începuseră să fie foarte interesați de poveste, dar nu erau încă convinși pe deplin. Până când bărbatul a început să dezvolte secrete și poveste personale despre noi, toate informații pe care numai noi am fi putut să le cunoaștem. Susținea că poate contacta rudele noastre decedate și de asta știe el aceste informații. În acest moment, o parte considerabilă a echipei a renunțat experimentului, dar noi continuăm. După săptămâni de cercetări, subiectul a început să fie extrem de paranoic și stresat. Potrivit lui, era datorită prezenței copleșitoare a sutelor de voci care erau ca și un ecou constat în capul lui. Adesea devenea atât de panicat încât încerca să se muște singur și se izbea cu putere de pereți, încercând să simtă ceva, orice, dar evident nu putea. S-a rugat de mai multe ori să fie sedat, astfel încât să scape măcar în somn nenumăratelor voci care nu păreau să lasă în pace. I-am făcut pe plac, dar această soluție a funcționat aproximativ 3 zile, întrucât, în noaptea celei de-a 4-a zi, a fost cuprins de un coșmar pe care l-a definit drept cel mai terrificant lucru pe care mintea umană l-ar putea concepe. El a afirmat că, în timpul visului, pe lângă faptul că putea auzi morții, au fost în stare și să-i vadă. Câteva zile mai târziu, subiectul a început să plângă neîncetat, dintr-o dată, zgârindu-și brillant ochii, sperând să primească un stimul din lumea exterioară. Aceeași lume îl abandonase pentru totdeauna. Subiectul, în pragul isteriei, afirma că vocile morților deveniseră asurzitoare și ostile, atingând subiecte precum sfârșitul lumii sau iadul. De nicăieri, fără niciun preliminar, a început să strige timp de 5 ore, consecutiv expresia: fără cer, fără iertare, fără niciun motiv aparent. Ne-a rugat în repetate rânduri să-l omorâm, dar am refuzat, crezând că este aproape să stabilească un contact cu divinitatea. După o altă zi, subiectul nu mai era capabil să formeze propoziții cu sens logic. Aparent, în dulce îmbrățișarea nebuniei, a început să se muște din nou de braț, doar că de data aceasta o făcea mult mai puternic, smulgându-și bucăți de carne până a ajuns la oase. Colegii mei s-au reprins în camera lui și, după ce l-au sedat și tratat în mod corespunzător, l-au legat pe o masă, astfel încât să nu-și mai provoace rău singur. După câteva ore legat de masă, a încetat brusc să tremure și să țipe. Privirea lui a rămas fixă în tavan, în timp ce lacrimile îi străluceau pe fața lui tăcută. Timp de 2 săptămâni, subiectul a trebuit să fie reidratat manual din cauza plânsului neîncetat. Dintr-o dată s-a oprit, a întors capul și, în ciuda faptului că era complet orb, a luat contactul vizual cu un coleg de-al meu, de parcă tocmai ar fi recăpătat vederea. Și cu o voce puțin zis umană, a urlat: am vorbit cu Dumnezeu și ne-au abandonat. După ce a rostit ultimul cuvânt, funcțiile sale vitale s-au încheiat brusc. Nu am găsit nicio cauză aparentă care să justifice moartea.